Fata de la țară. Dacă m-aș îndrăgosti de o fată de la țară, lumii întregi aș povesti că-i precum o floare rară. Fata care a crescut în nevoi, incertitudini, va ști să își facă scut întâlnind vicisitudini. Ea va ști să pună preț pe a vieții bogăție, chiar de unii cu dispreț vor spune că-i teorie. Poate, dar eu știu ce spun, fiindcă am crescut la țară și am văzut mai rar pe drum fete, oameni pieri de vară. Toate fetele din sat le vedeam la gârla mare, cum mergeau și la scăldat și la curățat covoare. Nici o clipă n-ar fi stat ziua cât este de mare, ba mergeau la secerat, fie în grădin de soare, culegând pentru iernat fructe și legume alese, fir de inde îndrugat pentru iile ciorțese. Iar apoi, pe înserat îmbrăcate în strai de țară, se strângeau la depănat amintiri din altă vară. Sau la fata ce așteptau să-și pună voal de mireasă, împreună alegeau zestrea pentru noua casă, scoarțe grele țărănești, țesute de mâini trudite, desprinse ca din povești și pentru nunți pregătite. Așa a fost de demult viața fetelor la țară. Nu-și vindeau la așternut fecioria pentru o seară. Părinții le învățau de mici ce înseamnă viața. De aceea pe gânduri stau și mă întreb, cum schimbă fața modernismul aclamat și a fetei emancipare, spunând că e demodat ce-a fost pur cândva sub soare. De aceea încă visez la cea care dintre dealuri n-am uitat-o și oftez că a plecat pe alte meleaguri. Poate ei viața i-a dat alt destin și altă soartă. Eu rămas am condamnat s-o aștept tăcut la poartă. Poate însă într-o zi din visare mă opresc și dacă mă voi trezi strig la cer cât o iubesc. Și dacă mă auzi oriunde se află acum, eu o voi călăuzi către poarta de la drum, unde stau și o aștept să apară dintre dealuri, să o așez din nou la piept, să-i sărut părul în falduri, iar pe cap o coroniță, șoptindu-i ca prima oară, în timp ce îi dau guriță, iubesc fata de la țară.